Infernul a pus stăpânire pe Grecia. Au izbucnit noi incendii, nu doar în Rodos, ci și în Corfu și Evia, alte destinații în care acum sunt foarte mulți români în vacanță. Cea mai mare operațiune de evacuare continuă. 10.000 de oameni au fost salvați din zonele afectate de foc. Jumătatea sudică a insulei Rodos s-a transformat în iad. Flăcările uriașe înghit totul în calea lor, copaci, case ori mașini. Sute de mii de oameni localnici și turiști fug cât mai departe de flăcările care se întind amenințător. Perdeaua de fum a învăluit insula, iar aerul e tot mai greu de respirat. Restaurantul unde până de curând mergeau toți turiștii de pe insulă acum este scrum. De la zi la zi smucnesc noi focare, alimentate de vânt și de temperaturile de record. În Rodos, pompierii intervin pe 4 fronturi. Misiunile de salvare se duc contra cronometru, în cea mai mare operațiune de evacuare din istoria țării. Șoselele sunt pline de oameni care merg umăr lângă umăr, cu focul în spate. 12 sate și mai multe hoteluri au fost deja evacuate. Norii de fum se văd din spațiu. Imaginile surprinse de sateliți arată proporțiile dezastrului. Perdelele de fum sunt atât de violente încât ai impresia că aici a erupt un vulcan. Oamenii fug, dar pentru animale nu există salvare. Pădurile de pin și plantațiile de măslini s-au făcut scrum. O luptă teribilă cu flăcările se duce și la vest de Rodos, în Corfu, altă insulă plină acum de turiști, mulți dintre ei români. Peste 2500 de oameni au fost evacuați în partea de nord lângă orașul Aigio. Incendiile de pe insulă se văd din Albania. Incendiile sunt și în Evia, a doua cea mai mare insulă din Grecia. 4 sate au fost evacuate. Nordul insulei a fost devastat de foc în urmă cu 2 ani, când turiștii au fost salvați cu feriboturile, relatează Observator News.ro.